Hei, salutare, student, și astăzi vă voi arăta și am eu telefonul meu. În primul rând am telefon, să începem. În primul rând am telefon, trebuie foarte mult, contactele, când nu găsesc prin telefon, mesajele, internet, 1, galerie, cameră foto, trebuie normal de mult, video, când nu văd videoclipurile și le filmez, chat, calendar, e-mail, setări, calculatorul, când socotesc, notă, înregistrare, voce, fișierele mele, Galaxy App, radio, Chrome, 2, Gmail, Google Plus, Hărți, muzică Play, cărți Play, kiosk Play, locuri Play, Drive, YouTube, fotografii, Hangouts, Google Play, căsuță, căutare vocală, magazin Play, setări Google, Opera Mini, Facebook, Messenger, Video Download, Messenger 2, Aptoid, Snaptube, apel fals, nu mă joc, Gunter Clown, Care, ce vrea cu site, Mobizen și Snapchat. Dar am spus cam repede, dar na. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și un share. Pa, pa!